Bună ziua, sunt Ghepardul Negru și astăzi o să mai filmez un episod din Forever. Hai să vedem ce putem face. Mergem la boss. Ok. Episodul trecut tot aici a rămas parcă. Avem o nouă echipă. Vechii noștri amici. Ok. Dacă mă va lupta ce să crească mai mare. Free. Ok. Valuta a crescut mult mai mare. Așa, data de când am ajuns pe Frozen, pe insula Frozen, așa că astăzi vreau să și terminăm. Cred că l-aș pune înapoi pe Napoleon. Și pe asta. Și pe Jojo. Îi pune înapoi pe formația trecută. Ok. Așa. Perfect. Gata. Hai să mai creștem. Ok, m-am crescut pe Napoleon. Ok. Așa, am crescut tot ce mai avem pe aici. Ce să aleg? Aleg asta. Așa. Ce mare. Ok, deja începe să fie foarte complicat jocul. Așa că nu știu cât timp vom rezista. Ok. Mai cumpăr de aici. Așa. Și eu mai am acolo. Gata. Gata și acesta. Gata, ok. Ok, din nou, echipa mea a devenit să ajungă un pic mai invincibilă. Wow! Ok, dacă vă place jocul ăsta, mai am unul
cu slag out, o să le cred. Văd. Ok. E foarte șmecher acest joc. Ok. Hai să vedem. Am învins pe asta. Hai să mergem mai departe. Jackpot. What? Câte feluri există de monștri de ăștia. Am pus o bombă acolo. Așa, Chiar vreau astăzi să terminăm Frozen, nu? Ok. Ok, fac mai mulți bani. Și asta este important. What? Ok, hai să vedem ce mai avem. Hai, vedem. Este. Ok, folosesc foarte mult bombele. Nu știu de ce. Sper că mă ajută foarte mult. Ce să aleg? Ok, vedem. Trebuie să iau măcar un cântecel în runda aceasta. Episodul acesta. Sper. Ok, hai. Ok, hai. Rare. Ce fac? Ok. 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 Am văzut că am primit vizualizări această serie, așa că hai să mai facem. O continuăm până terminăm toată povestea cântăceilor.
Ok. Nu cred că vom ajunge, hai să luăm un gândac nou, dar sper să ajungem mai departe. Ok, cum să răm, what? Oh. Ok, hai să luăm un nou gândac. Mai pun o bombă. Și încă o bombă. Yes. Și noul gândăcel nostru este Denis. Vreau să zic Denis. Da, Denis, e ok. Ok. Acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Ne întâlnim data viitoare cu încă un episod din Forever sau din noul joc Sluggish Out. Vedem. Dar oricum, greier Denis dă cu picior ciudat. La re.